Dacă te filmezi, pe ce vrei să te bag? Pe net. Și uite, am mâna ghis și am dat ghisul jos. Da, mă, că mi-ai povestit tu că te-a bătut țigana aia, că ți-a dat cu picioarele. Da, băieții ăla de luăm mare, m-am bătut. Băi, ce gură ai, bă. Da, bă. Da, bă. Și cine, mă? Ia zi cântă aia care cânta Bela, bă. Ia zi cum? Nici băiatul nu doarme, aia, cum ziceai? La tăcuce aia mica, la tăcuce ăla micu, cicuață, făine bață, că e ceata a casa noastră. A tăcuce aia mica, la tăcuce ăla micu, cicuață, făine bață, că e ceata a totdeauna. Cicuața, făine bață, e ceata totdeauna. Zi, băi, pentru Caca TV. Pentru Caca TV. TV. Pentru Caca TV. Nu. Zi, mă, Caca TV. Caca de... Caca TV. Nu mai. Caca TV, mă. Da, mă. Pentru Caca TV, mă, zi. Poate că vine și fratele meu, da. Da. Da, e bun, mă. Hai, mă, mai fă o cântare. Ia zi, bă. Spermatozoizi pluricelulari. Cum? Spermatozoizi pluricelulari. Do. La major, nu do. Do. Meșereche șapachei. Băi, ia fi atât. Da. Ia zi, teleenciclopedia. Ciubatenechia. Teleenciclopedia, mă. Hai, mă, că-ți dau țigare, poru. Și dă-și mie 1000 de lei și o țigară. Da, mă, cum să nu. Da, zi, teleenciclopedia. Ciubatenechia. Zi, undiță telescopică. Asta e nevasta mea. Bravo, mă, undița e nevastă. Și-am muncit toată viața. Am muncit pentru casă. Până casă și copii. Asta e fata mea. Ia-l! Bă, cu ce te speri? Am muncit toată. Bă, cu ce-ți dai de scade părul, mă? Cu ce-ți dai de scade părul? Ce dinți ai, bă, băiatule, și că ai blană pe dinți, bă, băiatule, bă. Asta e femeia. De unde ai luat ciorapii aia negri? Care ciorap? Ăștia, mă, Jean-Pierre aia negri, de unde ai luat? Papuși de ea. Papuși de aia, mă, ia uite, și băia curat. Dă-ia cu tocul în față. Hai, ia țigare, dă aici, dă-ți fă pachetul. Nu, pui mâna acolo. Lasă-mă, dă-ți fă, mă, să dăm o țigare lui ăsta. Ia zi, băi! Și dă și mie 1000 de lei, trebuie copiii. Îți dau, mă, și bani, îți dau ce vrei, îți dau și muie, ce vrei. Nu muie. Ia zi, mă, bă, ia zi, undiță telescopică. Undiță telescopică. Ce mi? Eu mă putraj eu pe aia acolo. Ia zi. Mai dă și mie o țigară, am și eu două. Da, mă, mai dă una să aibă două, ia. Da, am și eu două. Mai încolo, ce pula mea? Da, mă, n-are nimic, vezi de treaba lui. Uite, vezi, Liviu, uite, mai dă o țigare, vezi ce darnic sunt eu cu țigările, să nu mai faci gălăgie. Nu mai fac. De țigări. Da, mă, că vorbeam cu colegul meu. Vorbeam cu Liviu de la Buzău, băi. Zi, bă, special pentru Liviu de la Buzău. De la Buzău. Și pentru Vox. Și Budăbus, că trăiască copiii lui și toți nemului și ce dace. Și pentru șeful de televiziune. Și tu, șeful de la... Televiziune. Ce dace cine? Caca TV. Caca TV. Așa, special. Hai, bagă. Da, mă. Hai, mai băgăm un... Adu-mă bricheta aia să aprinde. Acum când aia cu fata mea... Bă, așa... Asta e vidița mea. Au, Doamne, nu mă ia drumul noaptea-n păiatul. Nu mă ia drumul, bată noaptea. Asta e vidița ta, lasă-o trăiasă toată viața ei. Să-mi bag pula nevastă ta. Ia zi, bă, teleenciclopedia. Ce bă, checheria. Îi faci pula nevastă mea, bagă și
Nu, mă, nu te-am înjurat, eu știi că te respectezi. Ce dracu, doar zici că ești pula mea. Ce nas ai, mă, zici că e pulă de câine, mă, la sută, bă, să moară fata. Aolo. Și ochiul ăla ce faci? Ce faci cu ochiul sau te uiți la mișto? Nu, mă uit bine, uite, iau. Te uiți, da, să vezi, stai cu ochii picior peste picior. Da, iau-te așa. Da? Stai, uite. Stau aici. Așa, bă. Îmi doare peleu, mă. Hai, gata. Ridică-te, bă, să-ți iau interviu. Da, da. Ia zi, bă, cum cânta Bela? Cu băiatul meu, cu fata mea. Da. Cânta frumos, domnule. Cânta e fata și băiatul. Aia mica, la cuce, ăla micu. Ăsta micu. Da. Zi, Și mă. cu asta făi nevază, Făi nevază, mă. că e ceata totdeauna. Și cu asta făi nevază, că e ceata totdeauna. Pentru Caca TV. Zi, mă. Caca de vei. Da. Emisiunea lui Zgârș Diaconescu. Gata, că mă duc acasă. Bă, dă mașina peste tine, luarea-i foc să iei. N-ai nimic. A zis că dă și mie 1000 de lei, nu? Îți dau, mă, îți dau. Du-te, mă, la Magda, cere 1 leu. Să-i dau. Ba, da. Asta e nevasta mea. Hazmibul, hazmizarea. Da, mă. Da, bă. Ce urechi ai, bă, zici că e salam prăjit. Ia, bă, și aprind. Hai, mă, aprinde, nu mai facem. Nu fa, mă, să... Nu moare copiii mei. Azorică și grivei. Acui, n-am copiii mei. Nu sunt surat. Hai, bă, ia. Eu mă sor, că mă sor eu la 150 de ani, atât. Mai mișto de mine. Nu fa, mă, să mă facă Dumnezeu mișto. Hai moare Pigiu și Ana mea, nu faci mișto de mine. Nu fa, mă, ești nebun, că ești băiat frumos, tu ești Tom Cruise. Da, Să moară mama, băiat. Cum ești băiat drăguț, ia. Da, ia. Da, mă, da, blond cu ochi albaștri. Brad Pitt, ești nebun? Da. Și nevastă ta Angelina Jolie, care caută pângunoaie, ce faci? Nu, pizza, mă, se pai. Ai aprins, mă? Gata, mă. Ia spuneți-ne, vă rugăm frumos, dumneavoastră ce bani produceți pe lună? Cam câți bani așa produceți? Nu, am pensii date capați, uite, te-a băiatul. Da. 2.340.000. O, foarte bine, sunt niște E bani bun frumoși. și ăia, e bani frumoși, da. Da, sunt curați banii, nu Da, sunt... e bani curați, da. Da, deci nu sunt pătați de astea, de vopsea, de slobozi, de astea. Nu e de bosea, nu. Da. Și deci ăsta e venitul dumneavoastră, nu? Da, Adică când ați venit aici? da. Da. Bine, domnule. Unchiule, eu am stat în 9 mai în vest aici, uite. Uite acolo era blocul meu, uite, vezi? Da. Blocul tău? Uite, unde acolo? Da. Acolo e blocul tău, nu? La 3, la Da, aici la 3. 3. Da, se vede aici la etajul 3 unde e balconul ăla, nu? Da. Văd că ai un balcon acolo. Da. E acoperit cu păr, nu? Balconul ăla. Da. Da. E. Bine, domnule. Deci special pentru Caca TV. Zi. Caca TV. Da. Pentru domn director Zgârci. Domnul Dărăt Câș. Da. Câș. Eu mă duc Câș acum, uite așa mă duc. Te duci Câș? Zgârci, mă, nu Câș. Eu sunt obosit, băi. Mai beau o bere, numai dă și mie 1000 de lei. Băi, dar ai auzit de ăla care cântă cu clarinetul pe la voi, de Viorel ăla cu clarinetul, care cânta cu Bela, cu Ștefan? Da, știi? da, știu. Cânta bine ăla, a? Da, cânta frumos, da. Da, mă. Da, mă. Îl știai? Da, bă. Ba. Asta e fata mea, nu mai asum fără ea. Asta e fetița mea. Și dă viața pentru mine. Și-ți dai viața pentru tine?
dau Bă, viața pentru ea. ce semne, bă, cu Florin Salam, bă. Băi, eu dau viața pentru fata mea. Uite, dau putere de la mine. Eu poate viața bine. Mai, e bine? E bine, bă, ce bărbie ai, zici că e coltuc de pâine, bă, să moară familia. De pâine? Da, mă, da. Da. Tu ești și băiat frumos. Da, iau. Hai bine, bă. Caca TV te salută. Caca TV